Hai, salutare băieți și fete și bine v-am regăsit aici la un nou episod. Suntem aici cu episodul numărul 10 din Top Jocul pentru PC slabe. Am văzut că v-a plăcut episodul trecut și am zis să mai facem încă unul. Faceți și la episodul ăsta 30 de like-uri dacă mai vreți să mai postăm. Și hai să trecem la episod, nu? Locul 5, El Matador. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem. Un procesor Intel Pentium 3 de 1.5 GHz sau un procesor AMD Athlon, 512 MB RAM, o placă video de 128 MB, capacitate de stocare 3 GB, sistem de operare Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10, 11, știți voi. El Matador este un joc third person shooter dezvoltat de studioul cec Plastic Reality Technologies, publicat de Cenega Publishing. A apărut pe data de 29 septembrie 2006. Jucătorul controlează pe agentul DEA, Victor Corbett, care se luptă cu narcomafia din Columbia. Are un gameplay similar cu jocul de Max Payne. Jucătorul poate folosi bullet time. Pentru cei mai mici, dacă nu știi ce este la bullet time, este atunci când un jucător intră în bullet time, orice vezi și pe oricine vezi, o să vezi cu încetinire și poți împușca mai ușor, adică e un fel de slow motion. Și mai puteți face shoot dodges. Este atunci când cineva trage în tine, tu o să tragi repede și tu cu arma ta și tragi ca și cum ai trage în glonțul lui și se distruge. De asemenea, este posibil să folosești armele în ambele mâini. Acest joc are o fizică realistă și un mediu destructiv. Jocul include lupte cu șefii fiind evidențiați cu un contur de sănătate sub avatarul lor. Ei pot suferi mai multe daune decât un inamic mediu de joc. Ei se pot mișca mult mai repede și pot provoca mai multe daune jucătorului. Și din aceste motive, consider de joc o să fie pe locul 5 în acest top. Hai să trecem la locul 4 din acest top. Locul 4. Neighbors from Hell. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, un procesor de 166 MHz, care are un procesor de 0,166 GHz, memorie RAM 64 MB, placă video de minimum 16 MB, Windows minimum 95 98 XP2000, capacitate de stocare 130 de MB. Neighbors from Hell, în română Vecini din Iad, este un joc video produs de Joe Wood Entertainment și distribuit de Nordic Games. O să vă spun acum personajele jocului. Protagonistul jocului se numește Woody, antagonistul și vecinul căruia Woody trebuie să-i facă față se numește domnul Rottweiler, papagalul domnului Rottweiler se numește Chili, câinele lui domnul Rottweiler se numește Golden Dog și regizorul care dă indicații la începutul jocului se numește Joe. Acum că m-am spus toate personajele jocului, să trecem la chestii legate despre joc. Cum ar fi, a fost lansată în Europa pe 20 iunie 2003 și în Statele Unite pe 22 septembrie 2003. Varianta GameCube și Xbox a apărut pe data de 4 martie 2005. În 2004 a fost lansat următorul joc din serie, Neighbors from Hell 2, On Vacation. Au fost făcute și multe clone rusești ale jocului cu grafică diferită produsă de Rosbin M. Povestea jocului. Woody este un om obișnuit cu o viață fericită până când vecinul său, domnul Rottweiler, a început să-i facă viața un calvar. Woody decide să se răzbune pe domnul Rottweiler, devenând vedeta unei emisiuni de televiziune în care îi distruge casa vecinului, începând cu holul, baia, bucătăria și sufrageria, tăind piciorul unui scaun cu ferăstău, aruncând o coajă de banană pe gresa din bucătărie și măzgălind picturile, printre altele. Obiectivul este scoaterea din sărit ale vecinului printr-un rating cât mai mare. Woody trebuie să se ferească de vecin, ascundându-se, de exemplu, în dulap, și să se ferească de fața papagalului și a câinelui de pază, care îl vor alerta pe vecin în cazul în care îi simt prezența. Și din aceste motive, consider jocul să fie pe locul 4 în acest top. Hai să zicem la locul numărul 3. Locul 3. Doom 3. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, un procesor Intel Pentium 4 de 1.5 GHz sau un AMD Athlon XP de 1500, sistem de operare minimum Windows XP 2000, memorie RAM 384 MB RAM, o placă video de minimum 64 MB, capacitate de stocare 2.2 GB, plus 400 MB pentru Windows Offline. Doom 3 este un joc video SF Third Person Shooter de supraviețuire de groază, dezvoltat de id Software și publicat de Activision. Doom 3 a fost lansat pe Microsoft Windows, Linux, macOS, Xbox pe data de 3 august 2004. Jocul este o refacere a francizei Doom creată de id Software. Doom 3 este situat în anul 2145 pe planeta Marte, unde un conglomerat militar-industrial s-a infiltrat într-un centru de cercetare științifică în domeniile cum ar fi teleportarea, cercetarea biologică și proiectarea de arme avansate. Cu toate aceste experimente de teleportare deschid din greșeală un portal către iad, rezultând într-o invazie catastrofală de demoni.
jucătorul un Space Marine anonim, trebuie să lupte prin bază și să oprească demonii să nu atace planeta Pământ. Doom 3 are un motor de joc premiat numit id Tech 4, care ulterior a fost licențiat și de alți dezvoltatori și a fost lansat mai târziu sub numele de GNU General Public License în noiembrie 2011. Jocul a fost un succes comercial enorm, cu mai mult de 3,5 milioane de copii vândute. Acesta arată că jocul a fost cel mai de succes id Software până în prezent. Criticii au lăudat grafica jocului și prezența acestuia, cu toate că examinatorii, reviewerii, au văzut o mare diferență de gameplay dintre Doom 3 și Doom-urile clasice. Acestea din urmă concentrându-se pur și simplu în primul rând prin combaterea unui număr mare de caractere inamice. Și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 3 în acest top. Hai să trecem la locul 2 din acest top. Locul 2. Driver San Francisco. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, un procesor Intel Pentium D 3.0 GHz sau un AMD Athlon 64x2 4400X de 2.2 GHz, 2 GB de RAM, o placă video de 256 MB, sistem de operare Windows XP, Windows Vista, Windows 7 și mai nou, capacitate de stocare 10 GB. Driver San Francisco este un joc cu mașini dezvoltat de Ubisoft Reflections, publicat de Ubisoft. A fost anunțat pentru prima dată la E3 2010 și a fost lansat un an mai târziu, în septembrie 2011, pentru PlayStation 3, Xbox 360 și PC. Prima dată în seria Driver, jucătorul poate alege din 125 de mașini licențiate, care le imită pe cele din viața reală, atât din punct de vedere vizual, cât și din punct de vedere a performanțelor. Acestea variază de la cele mai mici bugeți, mașini musculare și mașini pentru curse, produse de firme de automobile precum Chevrolet, Audi, Alfa Romeo, Aston Martin, Bentley, Wolf Automobil, Dodge, Ford, Shelby, Volkswagen, Pangi, Leon, DeLorean, Lamborghini și Cadillac. Acțiunea jocului are loc în orașul San Francisco și regiunile înconjurătoare ale orașului Martin și Oakland, recărând geografia aspectul generalizat al orașului și repere notabile, precum inclusiv podul San Francisco Oakland Bay și podul Golden Gate, fiind recreați digital peste 335 de kilometri de drumuri. Deși calitatea de drumuri și teritoriul din decor este redusă în ediția Wii, deoarece principalele poduri ale orașului sunt blocate, evenimentele jocului au loc la 6 luni după evenimente din Driver. O mini-serie de benzi desenate oferă fundal despre evenimentele din perioada de 6 luni. Se continuă povestea din Driver. Jericho scapă din dupa de poliție care ducea la judecată. Îl urmărește pe protagonistul jocului, Tanner, care îl accidentează grav. Acesta intră în comă. Acesta primește o nouă putere numită Shift, care îl ajută pe Tanner să se teleporteze dintr-o mașină într-alta pentru a continua misiunile. Jocul rulează în 60 de frame-uri pe secundă și din aceste motive consider jocul să fie pe locul 2 în acest top. Hai să trecem la locul 1 din acest top. Locul 1. Fallout 3. O să aveți pe ecran cerințe minime de sistem, minim un procesor Intel Pentium 4 de 2.4 GHz sau un procesor echivalent, 1 GB de RAM pentru Windows XP și 2 GB de RAM pentru Vista și Windows 7, o placă video de minimum 256 MB, 7 GB capacitate de stocare, sistem de operare, Windows XP, Windows 7, Windows Vista, Windows 10, 11. Fallout este un joc video de acțiune roleplay dezvoltat de Bethesda Game Studios și publicat de Bethesda Softworks și Zendy Max Media. Este al treilea joc din seria Fallout și a fost lansat pe data de 28 octombrie 2008 în Statele Unite și pe data de 30 octombrie 2008 în Europa, Australia, Canada și Japonia pentru PC, PlayStation 3 și Xbox 360. Jocul se desfășoară într-un mediu post-apocaliptic. Acțiunea are loc în anul 2277, într-o lume open world, care cuprinde o regiune din ruinele din Washington DC și o parte mare din peisajul rural din nord și din vest a acestuia, denumită capitala Wasteland. Are loc în conceptul obișnuit al Fallout, al unei lumi care a deviat dintr-o linie temporară alternativă datorită tehnologiei erei atomice, care a dus în cele din urmă la devastarea acesteia de către o apocalipsă nucleară în anul 2077, denumită Marele Război, cauzată de un important război internațional. Conflictul dintre Statele Unite și China privind resurse naturale și ultimele provizii rămase de uraniu și țiței neexplorate. Povestea principală are loc în anul 2077, la aproximativ 36 de ani după evenimentele din Fallout 2, dintre care nu este o continuare directă. Jucătorii preiau controlul asupra unui locuitor din Fallout 101, unul dintre câteva adăposturi subterane create înainte de Mare Război pentru a proteja aproximativ 1000 de oameni de la căderea nucleară.
Jucătorul este forțat să se aventureze în capitala Island pentru a-ți găsi tatăl, după ce acesta dispare din seif, în împrejurări misterioase. El se trezește căutând să finalizeze munca tatălui său, în timp ce luptă împotriva esclavei, rămășițele corupte ale fostului guvern american, care încearcă să o folosească în propriile lor scopuri. Odată ce ai scăpat din valul 101, poți alege dacă vei urma povestea jocului sau o vei lăsa pe mai târziu, putând găsi aliați pe drum care te vor urmări și te vor ajuta. Desigur, trebuie să echipezi. Și din aceste motive, consider jocul să fie pe locul 1 în acest top. Și dacă cam asta a fost episodul de azi, am fost Cosmin, până data viitoare, nu uitați să apăsați un buton de like, un subscribe, un share, un comentariu și eu v-am salutat. Ceau, pa, pa!